Salut și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În sfârșit avem ziua când voi asambla în această cutie sursa de laborator cu tensiune variabilă stabilizată, îmbunătățită. Anterior ați văzut asamblarea acestui kit cu redresare-filtrarea curentului alternativ. În clipul al doilea ați văzut asamblarea lipirea acestui kit, fiind sursă de tensiune stabilizată reglabilă. Nu mai stau să o prezint, o știți deja. Dacă nu, aveți link în descriere pentru fiecare clip în parte. Transformatorul îl vedeți în partea stângă. E de 28 de volți și puterea aparentă de 250 VA. Avem și celelalte componente mai pe sus. Gata cu vorba, haideți să trecem la treabă. Hai să ne ocupăm prima dată de fața sursei. Decupările le-am făcut dinainte, ca să nu mai stau să pierd timpul în filmare. Bineînțeles că au fost făcute astfel încât să nu am probleme cât de cât. Mai ales partea asta cu aparatul de măsură de panou. Nu se mișcă mai deloc, chiar deloc, în comparație cu situația anterioară. E fix, e superb așa. Să punem potențiometrul multitură. Conectorii de panou, cel roșu aici. Și pe cel negru, în zona asta. Să ne ocupăm de partea din spate a sursei. O să șterg puțin partea asta a radiatorului cu alcool izopropilic. Practic o să degresez cât reușesc. Și zona asta. Suficient. O să punem pasă termoconductoare pe aici. Aș vrea să se distribuie căldura și către acel aluminiu. Asta e și ideea. Suficient. Să punem acest aluminiu. Hai să ștergem puțin prin zona asta, că are pasă termoconductoare în exces, ca să nu dau eu cu mâinile cât să reușesc. Să punem suportul pentru siguranță fuzibilă. Vine aici. Să venim și cu acest conector AC în zona asta. Intră perfect. Aici să punem șuruburi negre. Să montăm 4 distanțiere. Nu am avut mai scurte, dar sunt în regulă și acestea. Pentru kitul de redresare și filtrare a curentului alternativ. O să punem și 4 piulițe pe spate, pentru a fi sigur că acele distanțiere stau pe poziții cum trebuie. Să strângem șuruburile. Să punem acest PCB pe poziție, aici. Iar acum urmează să punem și acest transformator. Am mai improvizat eu această izolație. Știu, puteam să iau altele din cauciuc de pe TME, că am observat că se găsește foarte ușor, dar am făcut economia, asta e. Data viitoare poate iau, dar deocamdată este suficient și acesta, este în regulă. Transformatorul o să fie pus în zona de aici și îl vom prinde cu acest șurub și cu piulița respectivă. O să punem șurubul pe jos, să-l punem de pe acum, ca să nu mai tai din șurub. Izolația, transformatorul aici și partea de fixare de sus. Așa. Oricum trebuie să verific cum așez transformatorul, astfel încât să ajungă cum trebuie aceste conductoare din secundar la puntea redresoare și filtrare. Când vine vorba de conductoare, o să începem cu cel care vine de la ieșirea acestui kit la intrarea celui de sus. Voi pune două conductoare, unul galben și unul alb, galben pentru plus, alb pentru minus. Am ales așa pentru a nu încurca cu conductoarele de pe ieșirea acestui kit.
O să lipim niște conectori semilună, da, din aceștia. Să punem puțin flux suplimentar. Iar acum să cositorim. Cu siguranță or să vină unii și o să spună că de ce nu am cumpărat un clește pentru strâns asemenea pini. O să-mi cumpăr în viitorul apropiat. Ceea ce vă zic sigur că mi-am achiziționat, dar încă n-a ajuns, este un clește pentru crimpat pini. Acela o să vină în perioada următoare. Bineînțeles că o să fac și un clip cu prezentarea și testarea lui. Dar deocamdată pentru acești conectori voi folosi metoda mea mai nedorită pentru mulți. O să vin cu aceste conductoare pe aici. Să-i strângem doar de formă, provizoriu un pic. Ca să pot eu să știu unde vin, cât să tai practic din aceste conductoare. Deci cam pe aici. Să-i tai de acum. Aici. Și aici. De conductorul galben am atașat încă unul roșu. O să vedeți mai târziu de ce. Gata, să atașăm conductorul alb. Galben. Următoarele conductoare vin de la ieșirea acestui kit și se duc către panoul din față. Să atașăm conductorul negru. Ca să mai desfac șurubul ăsta și aici. Și ar trebui să intre perfect. Să-l punem și pe cel roșu. Hai mă, intră. Nu, trebuie să mai desfaințăm. Gata. Să venim așa. Pe aici. Am desfăcut panoul din față, v-ați dat seama. Și până aici. O să tăiem un pic mai lung, nu-i problemă. Apropo, referitor la conductorul cu care a venit acest aparat de măsură de panou, îl știți deja din clipurile mele anterioare. Vreau să îl înlătur, acest conductor, să pun direct pe acesta. Să vă arăt de ce. Uitați diferența. Sper că se vede. Asta e motivul. Hai să-l desfacem pe ăsta de aici. Apăsăm în zona asta. Și ar trebui să iasă. Gata. Trângem într-o parte și în alta. Gata. Am lipit. Mă rog, nu e chiar așa estetic, dar e mult mai bine față de ce era înainte. L-am pus. O să-l înlocuim și pe cel negru. Gata, am atașat aceste conductoare de conector. Acum mai urmează să atașez separat alte conductoare. Le vom înlocui pe acestea. O să înlăturăm acești conectori, că sunt prea lungi. Am cositorit aceste conductoare. Să punem izolatorii aceștia transparenți. Unul aici, celălalt aici. Gata, au fost lipiți, să introducem izolația. Dacă toți suntem aici, să lipim și acești conectori de conductoarele acestea.
Am pregătit conductoarele pentru potențiometru. Hai să vedem cât tăiem. O să punem acest conector pe poziție. Perfect. Și să ne dăm seama cât de lung trebuie să fie. Uite, cam așa. Și îl tăiem pe undeva pe aici. Un pic mai lung, ca să nu am probleme. Gata. Hai să prindem de pe acum aceste conductoare, ca să nu ne încurce. Da, sunt prea groși acești, cred că șoricei se numesc, nu-mi dau seama. Spuneți voi în comentarii că am uitat, dar nu am mai mici. O să prind cu niște șoricei fiecare în parte, dar nu acum, lasă mai târziu. Deocamdată le las așa. Hai să punem plusul aici. Da, trebuie un pic mai larg. Da, merge. Plusul voltmetrului de panou. Putem să punem piolița acum. Hai să punem conectorul aici. Să punem și practic minusul roșu, ca să-ți dai seama de polaritate, că practic e pus acest șunt. Oricum, negru ăsta de aici va spune că e minus. Asta pentru că e pus ampermetru în serie, da? Acel ampermetru de panou. Să prindem în șoricei și aceste două conductoare, alb și galben. O să pun 2 șoricei, cred că ar fi de ajuns. Unul aici. Nu strânge deocamdată până la maxim, ca să așez conductoarele cum trebuie. Pe ăsta îl strângem deja. Și pe ăsta, acum putem strânge. Toate aceste conductoare vor fi strânse la sfârșit cu un șoricel. Deocamdată le las așa liber. Să lipim și aceste conductoare de potențiometru. Să punem niște tuburi termocontractabile. Mă rog, deși eu nu prea mi-aș bate capul în cazul ăsta, dar deoarece nici măcar pe partea de ieșire a sursei n-am pus. Da. Da, să fie acolo. La acest potențiometru, ordinea pinilor e diferită față de unul clasic. Capătul din stânga e acesta, din dreapta e acesta, iar cursorul sus, să nu vă încurcați când comparați asemenea potențiometru multitură. A trebuit să mă obișnuiesc cu el. Să atașăm acești conectori de întrerupătorul de față. Intrarea transformatorului, primarul practic, îl vom pune pe partea de jos a întrerupătorului. Iar din întrerupător venim cu aceste conductoare și cu celălalt. Gata. Asta mai trebuia strâns, nu prea îmi place. Scuze. Hai să punem invers. Ok. Am mai strâns conectorii ăștia, că nu-mi plăcea cum face contact. Celălalt aici. Gata. Venim cu aceste conductoare pe aici. Să punem conectori și la aceste conductoare. Am atașat acești conectori de cele două conductoare. Să punem niște tuburi termocontractabile pe aceste conductoare. Unul aici, celălalt aici. Deoarece prin fază trebuie să trecem cu o siguranță fuzibilă, dar trebuie să cositorim aceste terminale înainte. Și aici. Să lipim acest conductor și celălalt în zona asta. Punem cele două tuburi termocontractabile. Să atașăm nulul aici și faza în zona asta. Dacă vă întrebați de ce nu am pus, n-am atașat împământarea, este că această carcasă are părți și metalice și din plastic. Așa că ar fi fost prea complicat, trebuia să atașez acest aluminiu radiator de partea metalică din mijloc a carcasei și din partea din față ar fi fost mult prea complicat. Așa că am lăsat-o liber. Gata, să punem în sfârșit spatele
Să strângem și aceste conductoare. Să atașăm secundarul transformatorului de acest PCB. Toate cablurile au fost aranjate, iar acum urmează să facem încă o modificare pentru alimentarea acestui aparat de măsură de panou. În sensul că el se alimentează din acest kit de aici. Iar la ieșirea acestui kit de redresare-filtrare, în gol pe ieșire avem aproximativ 42 de volți. Iar pentru alimentarea acestui aparat de măsură de panou avem nevoie de până în 25, mi se pare, undeva pe acolo, 24 de volți. Între 8 și 24 de volți. Iar eu am o metodă mai stranie. Folosirea unei diode Zener. Avem de față o diodă Zener de 20 de volți pe care o să o montez în serie cu acest aparat de măsură de panou pe partea de alimentare. Mare atenție că o diodă Zener, pentru a avea acea cădere de tensiune pe ea, în cazul nostru de 20 de volți, trebuie pusă invers, însemnând că anodul îl duce către plusul alimentării acestui montaj și catodul către plusul sursei noastre, de după redresarea și filtrarea respectivă. Funcționează așa deoarece m-am uitat în datasheet și pentru a putea conduce curentul electric trebuie să respectăm acel IZK. Mulți probabil nu-l cunosc și nu prea se uită în datasheet. Iar în cazul nostru, acest aparat de măsură de panou are un curent minim pe alimentarea lui de aproximativ 15 mA, ceea ce este perfect. Plus că la acest curent de 15 mA, disiparea termică pe dioda Zener de 20 de volți este destul de mică, de 0,3W. Iar puterea maximă de disipare a acestei diode Zener e de 1W. Se va încălzi puțin, dar va fi în regulă. Haideți să desfacem această plăcuță. Asta se desface, cred, ușor. Avem clemele astea și pe o parte și în alta. Dacă a prins pe partea alanta. Gata, l-am desfăcut. Pe unde alimentăm acest aparat de măsură de panou, avem un stabilizator de 5V. Nu știu dacă se cunoaște, scrie 78M05. O să punem această diodă Zener în serie de aici până la intrarea acestui stabilizator pe plus. Nu o să înlătur acea diodă redresoare deoarece e pe post de protecție la alimentare inversă. O să o punem ceva gen catodul la plus, iar anodul către intrarea stabilizatorului. Numai că trebuie să tăiem un traseu aici. Să verific continuitatea de aici până aici. Nu trebuie să avem, da? Nu trebuie să ne dea așa. De aici, aici. Polarizată direct. Trebuie să ne dea o cădere de tensiune. E o diodă Schottky, se pare. Invers nu trebuie să ne dea nimic. Da. E cam gros capătul ăsta, dar merge. Punem fludor proaspăt și aici. Perfect. Gata, să punem PCB-ul înapoi. Să atașăm acești conectori. Și în partea asta. Să punem, să schimbăm siguranța fuzibilă din primarul transformatorului. A fost pusă una provizorie aleatorie, nu băgați în seamă. Voi pune una de rapidă de 1 amper. În mod normal trebuia lentă, dar în fine, nu am lente. Trebuie să iau un set neapărat de siguranțe fuzibile lente. Să o punem aici. Gata. Să băgăm în priză sursa. Și se pare că am conectat invers. Oricum nu aveam cum să-mi dau seama rapid. Transformatorul trebuie atașat sus, iar conductoarele acestea jos. Da. Am scos din priză și să corectăm acum. Să-i punem sus.
Hai să-i strângem. De asta uneori nu prea îmi plac conectorii ăștia, că nu prea strâng bine câteodată. Ai senzația că nu face contact cum trebuie. Aici, îl strângem un pic și pe asta. Iar acum să punem ceilalți conectori. Hai mă! Gata. Acum ar trebui să fie în regulă. Să băgăm o priză. Acum este în regulă. Și e prima dată când îi dau drum. Ce spuneți? Va funcționa sau nu? Ca să vă spun sincer, am verificat conductoarele cablurile dinainte. Am verificat conductoarele dinainte să fie totul în regulă. Eu chiar vă recomand să faceți acest lucru. Nu se știe niciodată când atașați greșit. Așa că e bine să verificați. 3, 2, 1. Da, funcționează. Așa clipește, din păcate, acel... E refresh rate-ul respectiv. Trebuie să supraexpun ca să fie în regulă. Da, undeva pe aici. Pare rău că am supraexpus, că altfel nu putea să vedeți cum trebuie. Este în regulă. Off. Da, din nou. Da. S-a ars siguranța aia rapidă, exact ce bănuiam. O să pun una de 1,6. Trebuie lentă, nu rapidă, în fine. Să alimentăm. Să oprim. Afișajul stă încă aprins pentru că încă avem energie în acele condensatoare de filtraj. Ok, dacă toți suntem aici, haideți să vă măsor tensiunea de după acea diodă Zener. Masă. Înainte de dioda Zener avem 41 cu aproximații. După dioda Zener avem 20. Unul în zona asta. Hai să strângem și pe asta de aici. Iar acum putem să punem fața de tot. Hai să ștergem fața nițel, dacă toți suntem la ea. Bun, haideți să vă arăt și o ultimă privire a interiorului. Cam așa arată. Și în partea aia. Da, cam așa. Să-i punem în sfârșit capacul. Hai să verificăm și tensiunea, să văd dacă mai trebuie calibrată cumva sau ceva gen. Hai să micșorăm către minim. 1.25, 1.26, ok. Să mărim la, să spunem, 5, 5.33, 5.35, arată un pic mai mult în realitate, 9,47, în realitate 9,49. Da, ar mai trebui calibrat nițel. Se calibrează din zona asta, dar îmi pare rău că pâlpâie, așa face câteodată, n-am ce să fac. Deocamdată las așa. Hai să vedem la maxim. 36,8. 36,8. E bine. Suficient. Hai să verificăm și acuratețea ampermetrului de pe aparatul de măsură de panou. ...498 de miliamperi, 495 miliamperi, e pe aproape, eu zic că e bine.
757, 56, 751. Ok, hai să vedem la curent mic. Dacă reușesc să reglez swing pe 54 mA, 52 mA, chiar bine, e în regulă. 33, am că e bine, e în regulă. Nu mai trebuie calibrat. 192, 100, merge. Să creștem la peste 1 amper, 1,34, 1,33, e bine. 1,83. Dacă mai era nevoie de calibrare, învârteam de aceste semireglabile. Cel de aici pentru curent, cel de sus pentru tensiune. Și după cum am promis, la sfârșit o să testăm și protecția la scurt-circuit. După cum am spus, acesta are protecție din câte știu la scurt-circuit, dar pe durată scurtă de timp. O să testăm 3, 2, 1 și își revine, da? Da? Și a revenit. Are protecție la scurt-circuit. Dar v-am spus, pe durată scurtă de timp, nu lungă, câteva secunde. Cum depistezi, vezi scurtul, îl oprești, ceva gen. Și cam aici să termin acest clip. Dacă v-a plăcut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!